Salutări și bine ai venit, dragă Taur! Mă bucur mult că ești aici, iar dacă e prima dată când ai peste canalul meu, bine ai venit! Astăzi vedem ce îți rezervă luna martie, ce energii te înconjoară, ce e timpul să lași în urmă, cum găsești echilibrul și apoi un mesaj special de la univers. Așa că dacă ai nevoie de claritate sau doar de un semn că ești pe drumul cel bun, rămâi până la final. Dacă simți că rezonezi cu mesajul, te invit să-mi lași un comentariu, să-mi dai un like sau să-mi spui cum te simți după această citire. Acum să începem cu un mesaj intuitiv pe care l-am primit într-o meditație chiar înainte de a filma acest video, deoarece am vrut să mă conectez cu energia ta înainte de toate, iar foarte pe scurt aș vrea să-ți prezint simbolurile principale pe care le-am văzut și de asemenea interpretarea mea și să te invit și pe tine să-ți folosești intuiția. Poate aceste cuvinte cheie sau mesaje au semnificație specifică pentru tine, un mesaj personal și pentru asta te invit să îl descoperi singur. Așadar, simbolurile văzute au fost chiar de câteva ori. Încercam să-mi dau seama oare despre ce este vorba, dar veneau în diverse forme. Țepi, înțepături. Nu știu dacă în luna martie cumva vei avea, să zicem, un tratament, poate injecții sau vaccin sau ceva, nu știu, laser, ceva care înțeapă, sau poate este vorba despre ceva care nu e literalmente înțepătură, nu știu, poate e mai degrabă o metaforă, poate ai parte de anumite mici conflicte cu alte persoane. Un alt mesaj sau simbol mai degrabă ar fi crengile sau copacii. Este posibil să petreci mai mult timp în natură, poate este o prioritate pentru tine în luna martie, mai ales că vine primăvara, vine căldura, poate, nu știm, mă rog, și poate dorești să petreci mai mult timp într-o pădure sau poate te conectezi mai mult cu un copac sau cu o grădină. Un alt mesaj ar fi un drum șerpuit. Și ce e foarte interesant cu un drum șerpuit e că până la următoarea curbă nu poți să vezi tot înainte, așa că este posibil să lucrezi sau să ai o viziune despre viitor pe etape și anume, nu știu, faci câțiva pași pentru că vezi ce e tot înainte, ajungi până la următoarea cotitură, iar mai apoi descoperi ceva nou și descoperi cum ar veni un nou obiectiv sau o nouă locație la care poți ajunge. Un alt mesaj a fost împletitură. Împletitura aceasta poate avea legătură poate cu o conexiune pe care o ai cu cineva sau cu ceva important în viața ta. Nu știu dacă se despletește sau împletește ceva nou, dacă te apropii sau te desparți de cineva, însă asta mi-ar transmite mie această împletitură. Desigur, m-am gândit și la păr, mai ales că sunt femeie. Poate are relevanță pentru tine, poate îți faci mai mult codiți împletite în luna martie, nu știu. Barcă este un alt mesaj. Acest vas sau această barcă ar putea fi un mijloc de transport sau dacă este să ne gândim, spre exemplu, la imaginile din tarot, poate treci printr-o anumită tranziție. Ori poate barca aceasta chiar este un mijloc de transport pentru a te reloca sau poate petreci, cum am zis, mai mult timp în natură și ai anumite activități pe apă. Și un alt mesaj care a venit foarte puternic în timpul meditației și chiar și la început, când am dorit să încep filmarea, am avut parte de foarte multe întreruperi și chiar și drumul acela șerpuit cumva spune că ceva se întrerupe, după care iar începe. E posibil să ai parte de anumite întreruperi într-un fel sau altul în luna martie. Ok, am încercat să-l mențin scurt. Sper că a fost suficient de scurt pentru tine și sper că are și relevanță. Fii atent la aceste semne și simboluri în luna martie. E posibil să te ghideze sau să-ți spună sau să-ți arate că ești pe drumul cel bun. Ok, scoatem acum 4 cărți de tarot.
Vom vedea cu prima carte care este energia principală, unde te afli în luna martie, ce provocări sau oportunități apar pentru tine. Să vedem o carte pentru zodia Taur. Energia principală. Ok, a venit cartea Moartea, o energie foarte puternică de transformare și schimbare, de încheiere și noi începuturi, de renaștere. Vă voi explica fiecare carte și energia ei principală și voi scoate și extra cărți de tarot pentru fiecare din aceste cărți generale sau principale pentru a vedea și mai multe detalii. Acum, la nivel de sau drept răspuns pentru întrebarea ce trebuie să eliberezi, ce tipare toxice, blocaje emoționale sau situații limitative trebuie să lași în urmă și avem 4 de săbii. Ok. Cum poți găsi echilibrul? Care este cheia? Ok, regina de săbii. Ai nevoie de claritate și de discernământ și hotărâre. Vom vedea, iar un mesaj inspirațional de la univers, un ghidaj final, o încurajare sau un sfat, ai Valetul de cupe. Ce drăguț! Avem o carte din arcana majoră, Moartea, numărul 13, cumva 1 plus 3, tot 4, 4 ai și la nivel de provocare sau ce ar trebui să eliberezi. Avem așadar aer și apă. Este posibil să ai nevoie de un echilibru dintre rațiune, dintre logică, dintre minte, da? Și emoții, inimă, sentimente. Deci, dragă Taur, cu cartea Moartea, luna martie este o lună de transformare majoră, profundă pentru tine. Ești în fața unei schimbări semnificative. Un capitol din viața ta s-a încheiat, fie cu cariera, serviciul, un membru al familiei, un parteneriat, o relație. Este un moment în care vechi obiceiuri, convingeri, visuri, dorințe, planuri, ceva se încheie pentru a face loc unui nou început. Este un proces inevitabil, asta ne reamintește cartea Moartea, pentru că ea afectează sau vizitează pe oricine, indiferent de sex, de vârstă, că ești bogat, sărac, bun, rău, în fine. E un proces inevitabil, dar foarte necesar pentru evoluția ta. Chiar dacă schimbările pot părea dificile sau sunt de-a dreptul dificile, o să descoperi că sunt de asemenea și esențiale pentru creșterea ta personală. Vom scoate aici 3 cărți să vedem un mesaj mai în detaliu pentru tine. Deci avem Moartea aici. Ok, avem 3 de monede. Diavolul, deci este foarte clar că lași în urmă ceva care te ținea blocat sau blocată pe loc, poate ai niște atașamente și 7 de cupe. Ok. Transformarea aceasta este pe cale să aibă loc în viața ta sau are deja loc în viața ta, dar pentru a fi un proces benefic, ai nevoie de sprijin, de colaborare, să fii deschis, să lucrezi cu ceilalți, cu 3 de monede. Și, de asemenea, să te eliberezi de anumite legături, de anumite tipare care te țin blocat sau blocat cu diavolul. Deci, chiar dacă ai această tentație de a rămâne în zona de confort, este foarte esențial sau foarte important, dar este esențial să îți dai voie să evoluezi și să lucrezi împreună cu alții pentru a construi ceva durabil, ceva solid, să creezi o nouă fundație în viața ta. Practic, să o iei de la început, cumva turnul acela s-a distrus și acum trebuie să construiești ceva nou. În fața multor opțiuni sau confuzie cu 7 de cupe, este foarte important să te concentrezi pe
ceea ce contează cu adevărat pentru tine, nu te lăsa distras de diverse opțiuni care apar în viața ta. Probabil să se deschidă foarte multe uși noi, dar probabil nu toate o să merite investiția sau timpul tău, așa că nu te lăsa distras sau distrasă, mergi direct la țintă către acel 9 sau 10 de cupe pe care tu îl cunoști sau cu care rezonezi onest, autentic. Deci, concentrează-te pe ceea ce contează cu adevărat pentru tine și încearcă să îți creezi o direcție clară. Și dacă nu o ai încă, dă-ți timp, oferă-ți timp pentru asta, dar în orice caz nu te bloca în iluzii. Ai posibilitatea să-ți construiești, desigur, un viitor mai bun, dar trebuie să te eliberezi de ceva ce nu mai este bun pentru tine, ok? Acum trecem la 4 de săbii. Ce trebuie să eliberezi? 4 de săbii. E foarte interesant că vedem aici copacul și chiar am vorbit despre copac, drept element sau crengi. Cred că este momentul pentru tine foarte important să îți acorzi o pauză, să îți regăsești pacea interioară, să îți oferi timp să vindeci rănile, să aduci un acord sau o armonie între inimă și minte din nou. Este acest mesaj, pentru că 4 de săbii vine după 3 de săbii. Cred că cunoașteți imaginea aceea din tarot cu inima care e împunsă de 3 săbii. Acea carte, acel simbol te invită sau de fapt reprezintă faptul că minții este foarte greu să accepte noile schimbări sau să fie în armonie cu inima. Doare adevărul. Ok. Deci cu 4 de săbii încearcă să meditezi, să te odihnești, să-ți iei timp pentru tine, pentru recuperare, pentru introspecție și foarte important pentru o reconectare cu tine însuți sau însăți. Eliberează-te de o presiune constantă și acordă-ți permisiunea de a te relaxa. Cred că este foarte benefic pentru tine chiar să schimbi locația, poate chiar să mergi într-o vacanță sau într-un concediu dacă este posibil pentru tine, la spa, într-un retreat, nu știu, sau pur și simplu departe de haos sau efectiv, dacă ești în propriul tău loc, să încerci să te vindeci, nu știu, să dormi mai mult, să-ți creezi rutine mai sănătoase și în orice caz încerci să te eliberezi de aceste blocaje cu diavolul. Scoatem și aici cărți de clarificare, deci avem 4 de săbii. Iată, justiție, ai nevoie de un echilibru, să faci ceea ce este corect pentru tine. De asemenea, această carte poate fi karma, poate trebuie să rezolvi ceva, contract, birocrație, documente. Steaua este un accent excelent pe vindecare, speranță, reînnoire, un ideal, vulnerabilitate și iată 3 de săbii, chiar vorbeam despre asta, ok? Mesajul este foarte clar. Trebuie să readuci un echilibru în viața ta, să aduci speranță, vindecare, să-ți creezi noi visuri, noi obiective. Mai ales că vorbeam despre țepi, mi se pare interesant că da, poate ai fost rănit sau rănit, poate și acesta este mesajul. Deci, avem aceste clarificări, ai nevoie de claritate, încearcă să te eliberezi de orice iluzii de control care te face să te simți epuizat sau epuizată, regăsește-te pe tine însăți sau însăți, încearcă să te eliberezi de vinovăție sau orice sentiment de nedreptate pe care îl simți. Steaua te îndeamnă să ai încredere în viitorul tău, să lași speranța să te ghideze și intuiția și semnele pe care le primești, poate chiar și ajutorul celorlalți, pentru că avem 3 de monede, încearcă să colaborezi, să fii deschis sau deschisă. 3 de săbii, ziceam că semnifică sau în cazul acesta este o eliberare de durerea trecutului, a unor răni emoționale. Trebuie în sfârșit să te vindeci și să-ți redescoperi echilibrul.
Iar acum trecem la această regină de săbii, care are în mână, ghiciți ce, sabia adevărului, asul de săbii. Cheia echilibrului tău, pentru că regina de săbii a venit drept răspuns pentru întrebarea cum poți găsi echilibrul și echilibrul tău poate fi găsit prin claritate mentală și prin discernământ. Trebuie să fii sincer sau sincer cu tine însuți sau însuți, să iei decizii raționale și să nu te lași influențat de emoțiile de moment. Foarte important. Mai ales că vedem aici tentații, vedem confuzie, vedem diverse opțiuni. Încearcă să îți folosești inteligența, înțelepciunea, puterea de a vedea lucrurile dintr-o perspectivă clară și obiectivă. Deci folosește-ți rațiunea și intuiția. Adevărata echilibrare, mai ales că vedem aici justiția, vine din a învăța să fii deschis la schimbare, să privești situațiile cu o minte limpede. Foarte importantă lecție pentru tine în luna martie, dragă Taur. Scoatem 3 cărți. De ce avem Regina de Săbii? Judecata, o carte din Arcana Majoră, foarte importantă. Această reînnoire, această renaștere după această moarte, iei o altă decizie față de cum ai fi luat-o în trecut. Schimbi acel tipar care nu-ți mai este util. Ok, o super transformare bazată pe deciziile și claritatea ta. Ai nevoie de asemenea de curaj pentru a trece prin această schimbare majoră, prin această moarte și transformare. Deci avem cartea Puterea, o altă carte majoră, foarte multe cărți majore și 4 de bâte, deoarece îți dorește echilibru, îți dorește armonie în casă, în relații, în carieră, în obiective. Foarte frumos. Deci, pentru a găsi echilibrul în luna martie, este esențial să ai această auto-evaluare sinceră. Puterea este, desigur, cheia, mai ales că se află în centrul acestei clarificări. Este vorba despre curajul de a rămâne ferm în convingerile tale. Dacă ai luat-o pe un anumit drum, continuă să mergi acolo sau pe acolo. Controlează-ți emoțiile, controlează aceste tentații, luptă cu demonii tăi interiori. Nu poți schimba lucrurile în exterior, dar poți controla cum reacționezi sau cum te porți sau ce decizii iei. E vorba despre acest autocontrol important pentru tine. Îți va permite această atitudine sau această claritate și forță interioară să ajungi la stabilitate, să creezi o nouă fundație solidă pentru viitor. 4 de bâte. Trebuie să navighezi prin luna martie cu echilibru. Ai nevoie de încredere în tine, în abilitățile tale sau poate chiar în univers, că, hei, lucrurile o să se așeze pentru tine. Combinația aceasta dintre forță interioară și claritate mentală îți va aduce cu siguranță armonie. Acest 4 de bâte este confirmarea. Și mesajul din partea universului, o carte foarte drăguță, în sfârșit avem niște apă și niște inocență și optimism. Vedem că universul îți transmite un mesaj să îți deschizi inima, să înveți să-ți exprimi sentimentele cu sinceritate, să fii jucăuș sau jucăușă, să-ți urmărești visurile, dorințele. Este o lună în care trebuie să fii mai receptiv la emoțiile tale și poate chiar și ale celor din jurul tău. Fii curajos în a explora pasiuni și dorințe interioare. Vei descoperi că vulnerabilitatea și exprimarea deschisă a iubirii și afecțiunii sunt esențiale pentru a aduce armonie în viața ta, așa că fii deschis sau deschisă. Foarte interesant că seara am avut un vis cu foarte multe pânze de păianjen și văd în acest pachet ploaie și pânze de păianjen. Ploaia reprezintă, precum și aici în 3 de săbii, vindecare. Și cu siguranță vedem că treci printr-un proces de vindecare, dar poate și dintr-o eliberare din aceste pânze sau din aceste tipare vechi în care te tot împotmoleai sau blocai. Foarte drăguț. Scoatem și aici 3 cărți.
Fii creativ, urmează-ți o pasiune, încearcă să asculți vocea copilului interior, poate îți dorești să urmezi ceva, activitate creativă sau artistică, cred că ar fi foarte vindecător pentru tine. Deci avem valetul de cupe aici. Ok, a venit 4 de săbii din nou și apoi cavalerul de cupe, deci este foarte mult accent pus pe vindecare, pe odihnă, meditație. Încearcă să... Wow, a sărit pe jos. Asul de cupe, care este ținut în mână și de valet și de acest cavaler de cupe, ne arată vindecare, vulnerabilitate, deschidere, poate chiar către un nou început. Este posibil să ai persoane care, nu știu, în cazul în care ești o persoană singură, din punct de vedere romantic, poate ai parte de noi interacțiuni, noi conexiuni. Cu siguranță vedem cu 4D săbii că ai nevoie de un moment de pauză pentru a te reconecta cu tine însuți și pentru a-ți liniști mintea. Este o perioadă în care poți să înțelegi mai profund poate ce-ți dorești cu adevărat pe plan emoțional, poate trebuie să-ți clarifici, mai ales după o schimbare majoră, mai ales după ce te eliberezi după atașamente sau lucruri toxice din viața ta. Cavalerul de cupe te îndeamnă să îți urmezi inima, să acționezi cu compasiune, să fii vulnerabil, deschis, din nou, acest mesaj puternic, iar asul de cupe este un semn clar că urmează o oportunitate emoțională nouă. Fie că este o nouă idee, creativ, un nou proiect, descoperi ceva nou ce îți place sau ce iubești, ori poate chiar o persoană nouă în viața ta, e o nouă oportunitate emoțională care te poate adânci în iubire și în înțelegere. Deschideți inima și fii receptiv la noi începuturi, căci universul îți oferă tot ce ai nevoie pentru a experimenta o iubire profundă, autentică. Un mesaj foarte puternic, foarte frumos. Sper că ți este util, dragă Taur, că ai găsit măcar puțină claritate. Voi scoate o ultimă carte oracol din acest pachet. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și să îmi lași un comentariu. Chiar mă ajută enorm să cresc acest canal și să duc mesajele acolo unde ai nevoie de ele. Dacă nu ai făcut-o deja, abonează-te și apasă pe clopoțel pentru a fi mereu la curent cu noile citiri. Să vedem acum ultima carte pentru voi. Iată, ai primit cartea Atingi destinația sau ajungi la destinație. Foarte tare că vedem acest drum șerpuit pe care l-am menționat mai devreme și, într-adevăr, nu am menționat în mesajul intuitiv la început, dar am văzut niște bile și m-am gândit ce ciudat, niște bile, așa că nu am menționat asta, dar acum că văd cartea este incredibil că vedem aceste baloane sau bule. Cred că reprezintă, acum văzând această imagine, dorințe noi sau noi obiective, noi destinații, da? Mesajul de sub această imagine este: lumina ta strălucește puternic. Cu siguranță vei ajunge la o reconectare cu tine însuți sau însuți, da? Vei reuși să ajungi la vindecare și să mergi înainte pe acest drum, să lași pădurea întunecată și să descoperi lumina de la capătul tunelului sau efectiv să-ți îndeplinești visul sau obiectivul pe care l-ai setat sau pur și simplu poate se arată ceva la care nici nu visai înainte. Îți mulțumesc că ai fost aici alături de mine și sper să ne revedem din nou data viitoare. Ai grijă de tine, pa, pa!